Salutare, dragi prieteni! Astăzi avem mai multe subiecte interesante pentru că multe lucruri s-au întâmplat și o să încerc să rezum cât mai mult. O să fac două materiale așa cum fac de obicei, unul care o să-l public la orele 12 și unul care îl public mai târziu pe la 3-4. Și vreau ca materialul de la amiază, primul material, să fie un pic mai destins așa, și de aceea aleg lucruri amuzante care se combină cu lucruri care ne interesează pe noi despre politica internă, cât și despre războiul din Ucraina. Și o să încep. Salutul nazist al lui Elon Musk. Vreau să vă arăt o tipă, mesajul unei doamne. Care este de 6 ani proprietar Tesla. Îl credea pe Elon Musk un erou, precum Iron Man. Și haideți să vedem ce s-a întâmplat. Apoi m-am gândit că s-au întâmplat așa multe lucruri. Omul ăsta e obsedat de putere și atunci m-am schimbat părerea despre el. Foarte, foarte tare materialul. Lucrul cel mai grav care m-a determinat a fost salutul nazist. Și uite ce face, își folosește mașina pe post de tractor. Mesajul pentru oricine se gândește să-și cumpere Tesla, nu-ți cumpăra. Nu-ți pune banii în acest plan extremist, în această viziune extremistă a societății. Te rog, nu cumpăra o Tesla. Foarte tare, foarte tare. Ia uite. Și salutul nazist făcut pe plajă. Drăguț, nu? Când văd astfel de lucruri, parcă... Da, ăsta e salutul nazist, să-l mai vedem o dată. Și nu știu dacă știți, Elon Musk continuă cu astfel de mesaje extremiste și chiar am înțeles că autoritățile americane interzis protestele în fața reprezentanțelor lui Musk, Tesla. Foarte grav. Și Trump, ieri din ce am înțeles, vrea să scoată din schemă judecătorii care îi se opun. Deci vrea să instaureze o dictatură ca să nu mai avem nicio emoție că Donald Krasnov Trump o să facă lucruri bune pentru Statele Unite ale Americii și pentru lumea liberă. Zero. Aici avem o știre foarte interesantă. Puterile europene, militare europene, lucrează la un plan de 5-10 ani pentru a înlocui NATO. Asta este o știre care ne vine de la Financial Times și o structurează foarte bine Marco Badea. Foarte interesant și vreau să le spunem așa repede. Cred că de la această exclusivitate din Financial Times trebuie să plecăm astăzi. Marile puteri militare din Europa, în special Marea Britanie, Franța, Germania și țările nordice, poartă discuții informale, dar bine structurate în perioada aceasta pentru a prelua în următorii 5-10 ani o parte semnificativă din responsabilitățile Statelor Unite în cadrul NATO.
Pe scurt, scopul acestui plan este de a convinge Washingtonul sub Trump să accepte o retragere treptată și planificată a NATO, dacă chiar are în vedere acest lucru, nu una bruscă sau care ar putea destabiliza securitatea continentului. Planul acestui transfer gestionat ar urma să fie prezentat de către europeni administrației Trump înainte de summitul NATO din iunie de la Haga, iar Financial Times scrie că acest plan urmează să includă angajamente clare privind creșterea cheltuielilor de apărare și dezvoltarea capacităților militare europene. În acest moment știm că Statele Unite ale Americii au 80.000 de soldați în bazele din Europa și au capacități militare avansate, au armament avansat pe teritoriul european. Oficialii europeni recunosc că, în ciuda eforturilor recente de a crește bugetele de apărare accelerate după revenirea lui Trump la Casa Albă, Europa are nevoie de cel puțin 5 până la 10 ani pentru a ajunge la un nivel comparabil de autonomie militară, excluzând componenta nucleară. Care este starea de spirit? Unele state europene sunt încă reticente în a se angaja în aceste discuții de teamă că ar putea încuraja o retragere americană mai rapidă, în timp ce se îndoiesc de angajamentul administrației Trump față de NATO pe termen lung, ținând cont de dezghețarea relațiilor cu Rusia lui Putin, mai indică jurnaliștii Financial Times. În actualul context geopolitic extrem de complicat, inițiativele conduse de către Marea Britanie și Franța, precum și formarea unei coaliții a celor dispuși pentru sprijinirea Ucrainei după război, fără implicarea directă a SUA, reflectă deja o mișcare clară spre un pilon european în NATO. Iar oficialii europeni argumentează deja în mod public că menținerea actualei structuri NATO, chiar și fără implicarea americană, este mai fezabilă decât construirea unei noi alianțe militare de la zero. De ce? Păi e logic răspunsul: NATO oferă deja infrastructură, standardele și mecanismele necesare cooperării militare europene, iar o eventuală restructurare internă a alianței fără SUA ar putea fi cea mai realistă soluție pentru a asigura apărarea continentului european, continuarea apărării continentului european pe termen mediu și lung. Da, multe lucruri nasoale s-au întâmplat de când Trump este la putere. Încă o postare interesantă făcută de Marco Badea, este un jurnalist independent, puteți să-l urmăriți pe Facebook, are niște articole foarte bune. Ca să înțelegem de ce Putin vrea cu disperare Ucraina și mai ales Crimea, trebuie să ne uităm la imaginea de ansamblu. În această imagine, faptul că Marea Neagră este vitală pentru dorința Rusiei de a rămâne o putere regională care are influență în plan regional și global sunt esențiale. Cum poate să fie contracarată această dorință a Kremlinului? Printr-o strategie comună a UE și Turciei care să securizeze regiunea, ceea ce se întâmplă în zilele noastre. Mai multe detalii pe explicativ, puteți să intrați și voi pe acest link foarte interesant. O să vă las link-ul în comentarii. Și de ce nu să citiți acest articol foarte interesant. Există și un video acolo cu profesorul și cercetătorul Neil Melvin de la The Royal United Services Institute, care explică de ce Marea Neagră este un element central în ambițiile geopolitice ale Rusiei lui Putin, iar controlul asupra acestei mări negre va fi decisiv în conturarea balanței geopolitice de putere din secolul 21.